Dați-vă, mă, din cadru. Care cumva, dați-vă mai la dreapta, mai la ce vreți voi. Ați auzit tot. Cât primește, mă, dirijorul? A? Dirijorul, cât primește? Da. Ziceți drept. Acum să. Lasă-l în pace, lasă-l. Să vedem cum alunecă. Stai pe loc! Aici! Sănut! Dă-i! Excelent, tati! Hai! Ieși de acolo! Nu, mergi cu dreapta pe aici! Mergi cu dreapta pe aici! Uite pe aici, fii cu dreapta! Haide așa! Dă-i drept! Dă-i drept! Nu! Aici! Drept! Drept! Și acum încearcă să o urci! Nu! Gata! Și acum te duci până la vale? Nu mai! Mergi cu lata dreaptă! Cu lata dreaptă! Atât! Chiar puțin dreapta ține, chiar puțin dreapta. Dane, ține puțin dreapta. Așa! Așa. Că oricum nu urcă. Perfect așa. Așa, perfect! Perfect! Prea mult! Prea mult! Mai îndreaptă roata. Zi să mai îndrepte volanul puțin. Că oricum nu urcă. Mergi pe urme. Dă-i drept așa. Dă-i drept așa. Ok. Dă-i așa. Dă-i fără frică. Foarte bine. Dă-i înapoi că vreau să-ți facă poză. Bun așa. Bun așa. Nu ai cum să urci aici. Vrei să-i dai tare? Cum vrei tu, eu te filmez. Auzi, ia-o pe sus, nu ne supărăm. Ia-o pe sus, nu ne supărăm. Dacă urci acolo, merge, că uite, e bandă. Ia dă-te, bă, de acolo. Ia dă-te, Te rog. Gata! Lasă că stă în fire. Sunt firile rezistente. Are cabluri bune la el. Uite că ăsta cât ai oprești tu pe sus. N-ai cum. Alunec. Eu? Ia vezi la tine pe pragul de la mașină. Aha, și afli de unde am atâta noroi pe mine. Și m-am curățat de vreo 3 ori cu zăpadă. Am luat-o prea de scurt, în pula mea, că l-aveam pe ăsta în față să-mi dau pischel. Hai să-i dăm. Băi, ce l-am încurcat pe om. Băi, n-am văzut așa ceva. Băi, la restaurantul ăla, la